Bună, dragii mei! Mă simt foarte bucuroasă când am văzut că deja suntem adunați pe canalul de YouTube 3000 de suflete care doresc să laude pe Dumnezeu. Când am făcut acest canal, am zis că măcar la 500 de suflete să ajungă ceea ce voi scrie spre a aduce laudă lui Dumnezeu. Și eram foarte bucuroasă dacă mi-aș fi atins acest scop. Dar iată că Dumnezeu mă surprinde și mi-a dat de mult mai multe ori. Îi mulțumesc foarte mult lui Dumnezeu pentru voi toți. Cred că Dumnezeu ascultă toate rugăciunile înălțate la tronul milei sale și va răspunde cum știe El mai bine. Și El dorește să fim cu toții mântuiți. Vă mulțumesc și vă prețuiesc.